Bună ziua! Astăzi o să vă prezint cum îmi fac eu prima fertilizare la plântuțele de ardei. Aceste răsaduri au 2 săptămâni, s-au dezvoltat frumos, au avut condiții de soare, de lumină, de căldură, le-am pus chiar în fața geamului, iar acum o să vă prezint o metodă foarte utilă și mai ales naturală prin care vă puteți fertiliza plântuțele de ardei. Pentru acest fertilizator natural vom folosi ce avem noi la îndemână prin casă, adică cojile de ceapă, poate să fie ceapă roșie, ceapă galbenă. Acum am pus apă într-un ibric și punem o mână de frunze de ceapă, după care le lăsăm să fiarbă câteva minute. A început să fiarbă, îl lăsăm să mai dea câteva clocote, după care îl vom strecura. Compoziția noastră deja a fiert, putem să o oprim. Voi lua acum 2 boluri de porțelan, nu luați boluri din plastic, pentru că dacă turnați conținutul fierbinte o să devină toxic. Iar cu ajutorul unei site vom strecura conținutul. Așa, voi pune și în cea de-a doua. O vom lăsa să se răcească acum, pentru că este fierbinte, după care o să vă arăt cum putem face diluția. Soluția din coș de ceapă s-a răcit, iar acum putem să facem diluția. Pentru aceasta vom pune o parte soluție și 3 părți apă. Iar acum vom uda puțin plantele. Am udat plantele cu soluția obținută, iar săptămâna viitoare te voi uda din nou. După udare o să încercăm să lăsăm plantele departe de razele soarelui. Eu le-am pus aici în umbră, le-am luat din partea în care era soarele, până când soluția folosită o să se absoarbă complet. Sper să încercați această soluție, este foarte hrănitoare, iar până data viitoare vă doresc toate cele bune!